seara, puișor. Ai văzut cuca, așa-i? Știi că e o pasăre frumoasă și mereu își cântă numele. Ea n-ascultă și o poveste despre cuc. La marele târg de primăvară, cucul a venit ultimul. Păsările celelalte, trezite cu noaptea în cap, dovediseră să cumpere toată marfa. Ii, își ridică ochelarii la cuc bufnița târgoviață. Ce zici? Cumperi ceva sau nu? Mi-ar trebui, face cucul, niște puf, mai ales. Puf, se miră bufnița. Puful s-a terminat de mult. L-au luat mierlele, previditoarele și alte păsări. N-avem puf. Își potrivește bufnița ochelarii pe nas. Dacă vrei, cumpără asta. Și arătă un măldăraș de rămurele uscate de pe teșghea. Se prinde bine, hai să vezi. Cucul a măsurat cu ochii crenguțele uscate și s-a busumflat. Asta nu vreau. Dacă n-ai puf, nu cumpăr nimic. Treaba ta, făcu înțepată bufnița. Nu cumperi tu, vor cumpăra alții. Marfa mea nu s-a pierdut încă niciodată. A oftat cucul la pagubă și s-a întors într-o parte. Și chiar în clipa asta, hop, pică alt cumpărător, porumbelul. N-aveți niște material pentru un cuibar? Cum să nu? Răspunse bufnița. Este. Și arată cu clanțul la grămăjoară de rămurele uscate. Atâta a mai rămas. Porumbelul parcă ar sta la gânduri, dar primăvara-i de ghest în urmă și n-are când se târgui. Plătește ce plătește bufniței, își facă rămurelele și pe aici ții drumul. Cucul a stat o bucată de vreme privind împrejur. Pe urmă, văzând că tot degeaba stă, a luat-o din loc, a bătut nevoie mare. A zburat mai întâi pe deasupra pădurii, a ieșit apoi la loc deschis și încotro nu se întorcea, pretutindeni păsările lucrau cu sârg, meșterindu-și căsuțele. A văzut cuiburi mai mari decât roată căruții și mai mici, chiar foarte mici, aproape cât oul de găină. Unii clădeau cuiburile, alții le lipeau din bucățele de lut, iar o păsărică împletea niște fericele uscate de iarbă. Și toți așterneau la urmă puful cel de care cucul nu avusese parte în ziua aceea. Gândindu-se la aceasta, pe cuclă cuprins o ciudă nemaipomenită. Și s-a gândit să se răzbune. A început a zbura de colo încoace, pântind hoțește în toate părțile. Și ce credeți că făcea? A început a-și lăsa ouăle prin cuibare străine. Navă, zice, să mă pomeniți voi pe mine. Chicotea el bucuros. Auzându-i prin hățișuri chicotul, păsările se priveau mirate. Cu cine au de-a face? Și cucul, înflându-se în pene, le striga cu îngânfare. Cucu, cucu, cucu. Să-i știe fiecare numele. Așa a și rămas această pasăre până în ziua de azi. Cuib nu-și mai face. Din părțile calde vine ultimul, când toți și-au făcut de-acum căsuțe. Tâmblă de colo-colo, strecurându-și ouăle prin cuibare străine. Nu-i pasă de nimic și mereu își cântă numele. Cucu, cucu, cucu. Ce zici de povestea asta? Noapte bună!